Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Azi voi face lectura generală pentru luna iulie acestui an, așa că toți cei care aveți Soare, Luna, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Pești, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Și, desigur, ca de fiecare dată vă readuc aminte că voi vă construiți viitorul imediat, ca să nu mai measă cu fața. Voi vă construiți viitorul în urma deciziilor, alegerilor voastre. Este o lectură generală, așa că vă rog din suflet să luați decât ceea ce rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Pești. Și cum am obișnuit, la fiecare lectură lunară scot câte o carte din oracolul minunat al frunzelor de ceai. În felul ăsta, pentru fiecare săptămână câte o carte, în felul acesta să ne facem așa o imagine de cum se prezintă această lună iulie pentru voi. Și începem cu prima săptămână a lunii iulie, care vine cu un succes asigurat. Cum? Cu niște planuri bine gândite și cu o muncă foarte aprigă. Se pare că ați obținut sau obțineți, de fapt, în prima săptămână din iulie, un succes. Dar un succes care vine în urma propriei voastre munci și a faptului că ați fost foarte bine planificați. A doua săptămână vine cu bănuți. Se pare că banii vin către voi. O situație care vă aduce bănuți. Că sunt bănuți așteptați, că sunt neașteptați, important e că vin. Avem de asemenea în a treia săptămână lucruri, gânduri care, știți cum e, că nu e tocmai la ce te așteptai. Cert este că vine o schimbare importantă în viața voastră undeva în a treia săptămână din iulie. O schimbare la care nu vă gândeați, așteptați ceva, dar de fapt se pare că va ieși cu totul altceva. Și avem ultima săptămână din iulie, cea de-a patra, care vine cu un pic de indecizie. Eu aș zice că o schimbare care vine brusc în viața voastră și care o să vă cam pună așa un pic pe gânduri. O să fie foarte destul de complicat să luați o decizie, dar parcă nu știți cam ce să faceți și cum să faceți. Dar așa e viața, vine cu provocări. Haideți să vedem cu ce energie începeți luna lui iulie, dragii mei din Pești. Care este energia voastră? Energia voastră, dragii mei, este una destul de... nu știu cine v-a supărat, nu știu cine v-a necăjit sau ce v-a necăjit așa tare. Sunteți un pic frustrați, sunteți un pic impulsivi în acest început de iulie, indiferenți, poate destul de reci vis-a-vis de anumite persoane sau vis-a-vis de anumite situații. Este o stare care mai rar întâlnită la voi, dar asta nu înseamnă că e și imposibil de găsit. Cert este că ceva v-a necăjit așa tare și încercați să fiți un pic indiferenți față de o situație, față de o anumită persoană și să fiți voi un pic mai reci așa. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. O veste care vine și care va crea niște discuții în care fiecare va spune eu am dreptate, ba nu eu am dreptate, în care nimeni nu va câștiga. Nu cred. Dar se vor rezolva, să știți, se vor rezolva. Fiți atenți la detalii pentru că lucruri bune vor veni în viața voastră. Bun, haideți că nu mă lasă în tot sar cărții din pachet. Haideți să vedem ce vine pentru dragii mei din Pești în luna lui iulie. Și
Și începem cu viața sentimentală. Bun. Viața profesională, mă scuzați. E ceva acolo care se întâmplă și pe plan sentimental la voi. Dar începem cu viața profesională. Viața profesională, nu știu dacă zodiile de foc, Berbec, Leu, Săgetător, vă spun ceva, în special zodia Berbec, dar aici avem o situație în care ori ai avut o posibilitate de a avea o reușită rapidă în ceea ce privește cariera profesională, locul de muncă, ori ai avut o posibilitate de a găsi un nou loc de muncă cu șefi care posibil să fie destul de autoritari, destul de înfipți așa, dar în prezent, sau, aș mai spune, sau voi ați fost foarte energici în ultima vreme pe planul ăsta al carierei, al muncii, ați fost destul de dominanți, destul de deciși și nu v-ați lăsat până nu ați obținut ceea ce v-ați dorit. Ați fost voi așa și e posibil să fie avut chiar o energie care să vă fie ajutat, o energie lângă voi, care să aibă legătură cu zodiile de foc. Berbec, Leu, Săgetător. În prezent, cu 6 de cupe, sunteți într-o perioadă în care eu aș spune că sunteți foarte creativi. Foarte creativi și unii dintre voi e posibil să fi găsit un job ajutați de cineva din trecutul foarte îndepărtat. E ca și cum, dom'le, m-am întâlnit cu un fost coleg sau cu un fost amică, care m-a ajutat într-o anumită problemă legată de muncă, da? Sau pur și simplu ceva care cumva se îndeplinește, ceva ce tu ți-ai dorit de foarte mult timp și care are legătură cu munca, cu viața ta profesională. În luna lui iulie vine cu împăratul, vine cu autoritate. Luna iulie, dragilor, pentru voi vine ori cu implicarea unui personaj, cum am mai spus, dintr-o zodie de foc, nu neapărat, dar mie asta îmi spun cărțile, și este vorba de a folosi logica, de a folosi rațiunea, nu vă lăsați angrenați în sentimentalisme în ceea ce privește cariera voastră profesională, pentru că aveți mari șanse de reușită dacă sunteți mult mai logici, mult mai cu picioarele pe pământ și cu o gândire mult mai rațională. Vei avea rezultate pozitive și unii dintre voi e posibil să aveți de-a face cu anumite acțiuni, anumite locuri profesionale unde autoritatea și disciplina au un cuvânt important de spus. Mergem mai departe pe plan financiar. Pe plan financiar, nu știu dacă ați cheltuit voi ceva bănuți pe vreun botez, pe vreo nuntă, pe vreo ceva din familie sau pe oricare altă situație care are legătură cu familia. Cert este că cu ceva timp în urmă a fost o perioadă destul de bună, sau unii dintre voi, dacă ați avut ceva probleme, cineva din familie să vă fie ajutat să vi le rezolvați. În prezent, cu 2 de bâte, aș zice că există un echilibru. Un echilibru în mare, așa cam între banii care intră și cei care ies. Da? Adică nu există nimic rău, există așa, e 50-50. Știți exact cum să faceți în așa fel încât nici să rămâneți fără bani, dar nici să nu vă mai intre bani, da? Adică se menține așa un echilibru. Luna lui iulie pentru voi, dragilor, pe partea banilor, vine cu, aș zice eu, să nu vă hazardați să investiți fără să cereți sfatul cuiva. Cuiva care știe cu ce se mănâncă respectiva situație, respectiva problemă. Adică încercați să evitați cumva investițiile. Și dacă considerați că pot apărea anumite probleme la nivel de bani, cel mai bine ar fi să consultați un specialist, cineva care să vă lumineze. Nu știu, zodia Taur, dacă vă spune ceva. Mergem mai departe. Viața sentimentală. Viața sentimentală foarte interesantă. Avem zodia Scorpion, zodia voastră, Pești.
zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Dragilor, voi, tocmai unii dintre voi în relația voastră, pentru că asta este pentru cei care sunteți deja într-un cuplu, într-o relație, a trecut printr-o transformare, printr-o schimbare bruscă care a apărut în relația voastră. Unii dintre voi posibil să fi făcut voi anumite schimbări în relația voastră, poate din cauza fricii de singurătate, poate că, nu știu, ceva s-a schimbat. Ceva s-a schimbat. Și în acest moment, este exact arcanul vostru major cu luna, în acest moment eu aș zice că încă aveți, ori vă faceți iluzii vis-a-vis de relația voastră, ori aveți așa o teamă, o nesiguranță, dacă să așteptați sau nu. E ca și cum ai zice, domne, acu e bine, acu nu e bine, acum suntem ok, mâine nu mai suntem. Și cumva lucrul ăsta vă cam dă peste cap. Că există romantism, există, dar ceva aici parcă nu merge într-un echilibru. Și luna lui iulie pentru voi, dragilor, vine cu acest paș de monede, vine cu, eu aș spune, cu un pic de acțiune. Ar trebui să mișcați ceva, pentru că e posibil să intrați într-o stare de monotonie, ca relația voastră să intre într-o stare de monotonie și asta în condițiile în care, chiar dacă iubire există între voi, trebuie să dați un nou impuls relației. Da? Trebuie să dați un nou impuls relației, să faceți ca relația să meargă. Există o apatie, există o rutină în relația voastră care se poate îndrepta și de-a lungul lunii iulie, dar trebuie să treceți la acțiune. Cei care sunteți singuri, viața sentimentală pentru cei care sunteți singuri, ei, dragilor, voi ați fost tot, nu știu, cineva păcălit, cineva care v-a, cum să spun eu, v-a înșelat așteptările, care a promis mult și a făcut puțin într-un interval foarte scurt de timp, cu acești 7 de spade. În prezent trebuie să vă spun că, nu știu dacă zodia Taur vă spune ceva, dar apare și trăiți în acest moment o atracție fizică foarte puternică față de cineva. Este cineva care efectiv va atrage, din punct de vedere fizic, va atrage maxim. Iar luna lui iulie pentru voi este luna în care în sfârșit puteți să gustați dintr-o dragoste adevărată. Dintr-o dragoste adevărată, împărăteasa ne vorbește de acea necesitate, o să vă simțiți, poate, să fiți mai aranjați, să fiți mai dichisiți, vai, dar cum arăt. Asta mie îmi spune că deja dragostea este pe drum și aduceți-vă aminte, mulți dintre voi, atunci când erați îndrăgostiți, nu? Cât de atenți și cât de multă atenție acordam aspectului fizic, cum arătăm, cum ne îmbrăcăm. Cam așa o să se întâmple și cu voi, dragilor, în luna lui iulie. Veți fi mult mai interesați de partea asta un pic feminină, de cum arăt, trebuie să arăt bine, trebuie să atrag mai mult, da? Și asta e de bine, pentru că asta îmi spune că în sfârșit apare o dragoste adevărată și pentru voi. Bun, haideți să vedem ce inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane care sunt importante sau vor avea o importanță sau voi veți interacționa cu ele de-a lungul lunii lui iulie. Și avem inițiala E, G, S, T, M. Încă o dată litera T, N și L. Inițiale, nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane care au o anumită importanță sau cu care voi veți interacționa de-a lungul lunii lui iulie. Acum, ca și zodii, aș putea să zic că avem zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător și, desigur, alte zodii
de apă, la fel ca și voi, Rac, Pești sau Scorpion, și adevărat, mai puțin, dar nu deloc, zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Acum, haideți să vedem care este surpriza lunii iulie pentru dragii mei din Pești, din acest oracol al timpului. Care este surpriza lunii iulie pentru dragii mei din Pești? Data de 9 iulie. Ori data de 9 iulie, ori în 9 zile de când voi urmăriți această lectură, ori în 9 săptămâni. Ceva se apropie de sfârșit. Atât de simplu. Ceva se apropie de sfârșit. În 9 zile, 9 săptămâni sau posibil chiar în data de 9 iulie. Haideți să vedem și ce mesaj are Universul pentru voi, dragilor din Pești. Care este mesajul pentru luna iulie pentru zodia Pești? Te rog. Asta vreau să iasă. Doar pentru că ceva nu se întâmplă chiar acum, asta nu înseamnă că nu se va întâmpla niciodată. Timpul divin este ca un joc, așa că ai răbdare și ai încredere în acest proces. Atât de simplu, nu? Chiar atât de simplu. Așa că nu trebuie să fiți dezamăgiți. Dacă ceva nu vă iese acum, asta nu înseamnă că nu va ieși niciodată, doar că trebuie să existe un moment oportun ca acest lucru să se întâmple. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Vă mulțumesc pentru prezență, vă mulțumesc pentru distribuiri, like-uri, comentarii și pentru simplu fapt că v-ați abonat, așa că bine ați venit celor noi sosiți aici pe canal. Vă doresc ca luna iulie să vină cu un pic de răcoare pentru cei care avem nevoie de ea, cei de pe partea asta mai nordică a planetei care ne coacem de căldură. Și, desigur, să aveți parte de liniște, în primul și în primul rând, de liniște, de pace, de echilibru, atât la interior cât și la exterior, și de multă energie pozitivă. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, numai bine vă doresc și să fiți iubiți, dragilor!